Este pasionată de arta handmade, are două fetițe și își împarte timpul între pasiunea sa și cele două dulceți. Este vorba despre Victoria Cucereanu, o tânără mămică care încă din copilărie realizează diverse lucrări din goblen, iar recent a descoperit și pasiunea pentru confecționarea broșelor și a bentițelor originale. Dacă broșele și bentițele le scoate la iarmaroace, creațiile din goblen sunt sfinte și nici în ruptul capului nu le-ar vinde. Mai multe despre această tânără energică aflați din reportajul Marianei Chirică. De mai bine de 10 ani, Victoria de frâul imaginației, fiind pasionată de arta handmade, a îndrăgit-o din copilărie de la bunica ei. Am început din școală, chestia asta am deprins-o probabil de la bunicile mele. Bunica din partea tatălui croșetează, țesea covoare și altă bunică la fel croșetea. Și în timp cu anii, probabil că văzând alta, rămâneam des pe la bunici când eram mică. Și mi-a plăcut. Chiar dacă are în spate o facultate absolvită, pentru că a ajuns mămică, stă acasă cu fiicele sale și realizează goblenuri. Am simțit nevoie să fac ceva, să creez ceva. Trebuia cumva să-mi revărs toată avalanșa asta de emoții și am început de la goblenuri. Primele accesorii originale le-a realizat la îndemnul unei prietene pasionate de obiectele handmade. O prietenă de mea îmi zice, uite, tu știi, am observat în ultimul timp așa o tendință, toată lumea poartă broși, bentițe, chestii din astea. Nu vrei să mai faci o pauză de la broderii, de la goblenuri și să te ocupi de altceva? Știu că poți. Eu eram destul de sceptică în privința asta. Nu eram sigură că o să pot eu în principiu. Pentru că m-am obișnuit într-o schemă de goblen sau de cruciuliță, este totul foarte clar. Dar aici trebuia eu să mă gândesc, de fapt aveam frâu liber la creativitate. Și pentru că a fost cuprinsă tot mai mult de această febră, a început să-și pună în practică ideile. În plus, accesoriile nici nu fură prea mult timp. N-a durat decât 5 minute și Victorița ne-a creat deja un accesoriu pentru bentița dată și cred că este una destul de reușită. Cât despre creațiile din goblen, cea mai originală i-a luat luni întregi de muncă. Cea mai mare lucrare de goblen la care am lucrat eu a durat vreo 5 sau 6 luni, dar aveam doar un singur copil atunci, care mergea la grădiniță, aveam foarte mult timp liber. Puteam să-mi petrec și câteva ore stând așa și lucrând. Pentru Victoria, lucrurile realizate handmade reprezintă nu doar o pasiune, dar și o formă de relaxare și de exprimare a propriilor idei. Brodatul pentru mine este ceaiul cu flori de tei înainte de somn, așa un fel de calmant, liniștit, pot să brodez, după aia mă culc liniștit. Preferă culorile aprinse și confecționează broșele și bentițele după bunul ei plac. Eu confecționez foarte multe lucruri din fetru. Îmi place acest material, foarte mult îmi place și am cheltuit o groază de timp până găsesc unde se vinde fetru colorat. Poate pentru că a absolvit o școală muzicală și nu a urmat cursuri de antreprenoriat, Victoria n-a transformat încă pasiunea sa în afacere. Nu prea am experiență în a face un business, a administra ceva și efectiv nu știu să calculez cât trebuie să coste un lucru ca să mi-aducă profit, pentru că deocamdată nu mi-aduce profit, dar practic deloc. Totuși își promovează obiectele unicate la diverse expoziții și târguri de profil din capitală.